Salutare toată lumea, numele meu este Andrei și astăzi ne vom juca. Stai, n-avem ce să ne jucăm, că n-avem ce să instalat. Fuck you! No. Deci, prima dată o să vă prezint. O să vă prezint canalul meu, Ion Ardelean. Ce nume mi-am pus și eu, nu? Dar nu sunt ardelean, de fapt sunt piteștean. Da, n-are nicio logică, așa că nu-mi pasă. Ce să ne jucăm? Ce jocuri? Să începem noi o serie cu... nu știu ce am... Să caut un joc mă joc, de exemplu, să începem o serie de Clash of Clans. Păi, da, deci următorul episod va fi de Clash of Clans, așa că nu uitați, fiți activi pe canalul meu, nu uitați să dați un like, un share și atât. Scuzați-mă pentru zgomotele de pe fund, dar sunt cam agitat. Ok, hai, v-am pupat, pa, băieți!